Sunt acești băieți pe partea tehnică și mai avem o luptă pe care o așteptați, sunt convins, tot la undercard, dar la categorie superioară, 80 de kilograme. În colțul albastru, de la Shark Gym Constanța, pregătit de Daniel Asaftei. Serkan Celebi! De la Scorpion Hârlău, antrenat de Mihai Vornicu, Alex Amarițe! Meciul se desfășoară pe durata a 3 reprize de câte 2 minute. Arbitru în ring, Shenola Mahmud. Hai să auzim încurajările voastre! A treia luptă din undercardul galei Urban Legend, a 8-a ediție. O gală organizată de promotorul local din Constanța, Mihai Isop. Spuneam, la treia meci, categoria minus 63 de kilograme, minus 80 de kilograme, Șercan Celebi de la Shark Gym Constanța, împotriva lui Alex Amariței de la Scorpion Hârlău. Cei doi sportivi sunt antrenați, Șercan Celebi de Daniela Saftei, iar adversarul său, sportivul de la Scorpion Hârlău, de Mihai Vornicu. Moldoveanul de la Hârlău este sportivul cu acest short fosforescent, adversarul său, localnicul din Constanța, cu shortul negru. A pornit în atac sportivul de la Sharks. Bune, bune loviturile și puternice loviturile lui Amariței, care a încasat acum o lovitură sub centură de adversarul său. Vedem pe Amariței, are timp să-și revină. Puternice loviturile expediate acum de sportivul constanțean. Celebi continuă cu aceste croșee foarte puternice trimise spre figura adversarului. Bun genunchiul la corp al lui Celebi, care iese în continuare în atac. O lovitură genunchi, o dreaptă și din partea adversarului său, Amariței, lovește de două ori cu genunchiul din clinci, are voie doar o dată, conform regulamentului. Tocmai de aceea arbitrul Shenol Amamut a intervenit între cei doi. Bună stânga la corp, trimisă de sportivul constanțean. Celebi încasează și el o stângă adversarul său, o dreaptă peste gardă, low kick al lui Amariței. Celebi se duce în atac. Bună dreapta, după care stânga la cap a lui Șercan Celebi. Low kick-ul lui Amariței, genunchiul lui Amariței la corp, încă o lovitură frontală trimisă de Amariței, câteva lovituri puternice la corp, după care la cap, expediate de luptătorul constanțean. Încearcă și Amariței cu loviturile de picior să răspundă, încă o stângă bună a lui Celebi. Stânga-dreapta Amariței, încă o dreaptă prin garda adversarului, încă una.
Bune directele trimise de Amarițe, în schimb adversarul său ceva mai hotărât, se duce din nou în atac, este finalul acestei prime reprize. Bună stânga! Trimisă de Celebi și este finalul primei runde, o primă rundă dominată de Cercan Celebi. Cercan Celebi pe total în această primă repriză a avut loviturile mai clare, mai multe, mai hotărâte și mai puternice față adversarul său. Partea cealaltă, eficient Amariței, n-a lovit foarte mult. Să vedem care va fi și continuarea în acest meci, pentru că Amariței ar putea să fie, să dozeze fizic, să aibă o condiție fizică mai bună, să dozeze efortul în această primă repriză, poate a doua și în ultima, să vedem cum explodează pe luptătorul moldovean. Start în ultima repriză. Iese la atac din nou Celebi. Asta a făcut și în prima repriză, exact aceeași tactică pentru el și în această repriză. Bine Amariței, acolo acea lovitură peste două croșei, genunchi la corp, încă un croșet dreapta frontală a lui Amariței. High kick. Încă un high kick ratat. Cercan încearcă aceste lovituri prin garda adversarului. Bună stânga, directă frumoasă, lovitură frontală acum. Genul la corp, încă un genunchi. Bun, aceste lovituri la corp de brațe trimise de Cercan. Încearcă încă o dată o lovitură de genunchi a Mariței, care pică la podea, se dezechilibrează. Două croșe. Genunchi. Amariței încearcă aceste lovituri de genunchi, a încercat și în prima repriză. S-a adus un minut în această repriză. O dreaptă la cap, genunchi. Încă un genunchi ratat. Croșeu de dreapta bună a lui Amariței. Două lovituri puternice a lui Cercan. Cercan încearcă aceste lovituri puternice la corpul adversarului. Încă o stângă. Sunt urme de sânge, probabil o arcadă spartă, o accidentare a lui Cercan. Continuă cu loviturile puternice cei doi luptători. Bun genunchi. Să vedem, va interveni arbitrul. Da, este, nu, n-a fost, nu este arcada, este pometele lui Cercan Celebi. Să vedem dacă medicul Galei va da acceptul lui Cercan Celebi să continue. Foarte multă agitație în colțul sportivului Constanțean. Daniel Asaftei este în colțul său Cărăușu și el în colțul său, bineînțeles, și Alex Filip, trei dintre constanțenii de top din combatul românesc. Se încheie acest meci din cauza accidentării la pomete. Era normal ca arbitrul, ca antrenorii și, bineînțeles, medicul Galei să nu lase acest meci să continue, pentru că este un meci de începător, să spunem așa, și aceste accidentări nu trebuie să devină, să se agraveze. Este o decizie corectă. Cu siguranță acea încă o lovitură, două în acea zonă, s-ar fi accidentat mai rău. Cercan. În colțul roșu, Alex Amariței! Da, e normal să fie dezamăgit Cercan Celebi. Alex Amariței fericit că obține o victorie în palmares. Spuneam că e normal să fie dezamăgit, să pierzi, să te pregătești o perioadă bună de timp, să pierzi un meci într-o astfel de ipostază atunci când ești accidentat la ochii de adversarul tău. Noi revenim cu fight-cardul principal, începând cu ora 9 seara. Un meci spectaculos, iată, de rupte